Salutare prieteni și bine v-am găsit! Astăzi este deja duminică și după cum v-am promis, eu am venit, uitați-vă unde. Direct acolo unde data trecută m-am oprit și mi-am dat seama că bateria s-a terminat. Uitați-vă ce frumusețe, aici peștii sar, dacă nu mă credeți, vedeți valurile pe apă. Și iată că am ajuns în locul unde data trecută am înțeles că bateria mea se termină și atunci eu am decis să opresc filmatul și să folosesc telefonul numai ca GPS pentru că să pot termina parcursul care l-am plănuit și să ajung acasă. Dar duminică acum, nici o săptămână n-a trecut, pentru că data trecută era luni, duminică eu m-am întors pe acele locuri. Dar deja n-am făcut același parcurs, dar am venit de dreptul și am ajuns direct în locul unde m-am oprit. Și acum continuu mai departe și vă arăt mai departe cum era parcursul cel de data trecută, doar că începând de la jumate aproximativ. Așa că haideți să mergem. Așadar, eu vin din direcția dată și puteți vedea și bicicleta mea aici parcată. Iată așa un setup de traveling. Mi-am mai adăugat niște pachete între timp. Și mă îndrept în direcția colinelor. Am spus că vreau să trec așa, să mă duc pe după colina asta care se vede în primul plan și să o înconjur și să mă duc spre casă. Dar m-am oprit câteva secunde și vă arăt și vouă să admirați peisajul, să-l admirăm împreună, pentru că e foarte frumos. Nu poate fi mult mai bine decât atât. Mai ales că mie îmi plac colinele, probabil din cauza că și eu m-am născut într-o zonă coline. Clar că nu sunt așa de mari ca și astea, dar la fel, colina e colină, ochiul s-a deprins și cred că are nevoie de ceva mai reliefat. Și mai ales că, dați să vă arăt mai bine, mai ales că, uitați-vă, ele sunt pe mai multe straturi, vedeți? Și dispar așa în depărtare din cauza la ceață, dar se vede așa o formă de relief structurat cu multe straturi, cu intensitate tot mai mică și mai mică și la urmă se unesc cu cerul în depărtare încolo. Și asta e, pentru ochii mei, asta e dragoste și plăcere. Bine, deci, haideți să continuăm. Trebuie să intru și trec prin Cornuda, o localitate. Ne ridicăm la deal încet. Și este ora 4:30. Am făcut azi vreo 31 de kilometri. Data trecut când eram pe aici era tot probabil 4:30. Dar făcusem deja vreo 60 de km, de aceea eram deja și mai obosit, dar cea mai mare problemă era că se termina bateria la telefon și nu știam drumul înapoi. De aceea puteam să mă rătăcesc pentru colinele astea, că deseori te duci, iei o anumită stradă și îți pare că ajungi undeva, dar când îți dai seama că ai mers vreo câțiva kilometri, dar strada n-are nicio întorsătură, nu-ți duci nicăieri, e un bloc. Așa de aceea trebuie să te întorci înapoi și pierzi timp și riști să intri în noapte. Asta era problema. Dar acum am încărcător și totul este ok. Vedeți o mică reprezentare a parcursului. Noi suntem acolo unde este Geata Roșie. Am trecut de la Cornuda încoa. Și nu știu, trebuie să facem cercul așa. Data trecută am fost până sus în oraș, pe urmă am coborât jos și m-am întors înapoi. Pentru că partea cealaltă deja e altă parte a dealului. Se poate descărcat ruta GPS încolo. Dacă vreți, puneți pauză și descărcați. O mică vale.
Și acum am să o iau în direcția dată spre stânga. Și iată am cotit spre stânga și uitați-vă unde am ajuns, pe o stradă împădurită, cu mirosuri de flori, de iarbă, de vegetație, cu sunete ale naturii, cum cânt păsărelile și o senzație foarte profundă de libertate. Și chiar dacă pleacă, se pedalează, este satisfacție. Uitați-vă, poniți cu flori, insecte care polinizează și sunt multe încă. Iată așa flori. Izvorașul aici se aude. Și pădurice. În sensul de plin al cuvântului. Deas și umedă. Am intrat puțin în pădure să văd cum este. Și atât totul e plin de flori, de care v-am arătat și mai înainte. Și albe. Dar e mare umizeală. Au plouat nu de mult zilele astea, ieri chiar îmi pare că a plouat. Dar și mai înainte de ieri. Și cam umed. Și mirosurile sunt altele. Deja se simt parcă o leacă și mirosuri de ciupieri și de mușigai, parcă. Dar tot e frumos. Relaxant. Am intrat așa o leacă, dar nu mă duc prea adânc, că acum, nu știu, probabil să fie perioada de clești și să nu mă împlu de clești, cum am mai pățit-o anii trecuți. Un panou cu să nu dai foc. Cine poate înțelege italiană poate să citească. Și mai scurt așa pădurea. Nu mă duc mai adânc. Mă duc înapoi pe drumul meu. Am mai mers leac și uitați unde am ajuns. Un tren cu abur, cred că. Cu roțile mari cât mine aproape. Interesant aparat. Roțile și un piston, nu știu ce. Acolo niște transformatoare, cred că nu știu ce este astea. Uitați-vă roată. Până la umăr aproape. Și eu nu sunt dintre cei mai jos oameni de pe pământ. Am lăsat bicicleta, mănânc două biscuiți și mă duc mai departe. Nu se poate urca sus, dar nouă nici nu știu cât de tare ne trebuie. Aici o leacă de mașinării, puțin clare, pentru oameni civili ca noi. Amortizatoare, cu resor. L-am văzut de fapt și data trecut trenul ăsta, dar era deja târziu și nu m-am mai oprit să înțeleg ce și cum. Vedeți? Și cale ferată chiar au pus. Așa un mic exponat de muzeu sub cerul liber. Deci un parc e aranjat pentru că suntem lângă un restaurant. Pădure frumos. Mi-am lăsat bicicleta acolo. În 2 minute să mănânc 2 biscuiți și am plecat mai departe, că e târziu. Asta e restaurant, apropo. Ce este frumos parcursul ăsta care îl fac acum este că se rânduiesc parcă o leacă de coline, pe urmă așa câmpii,
flori. Și eu printre ele. Dar e frumos. Îmi place. Deci eu vin dincolo și data trecută m-am dus așa la deal, spre Azolo. Se cheamă așa un oraș, e un oraș medieval, foarte frumos. Frumos și plin de turiști, dar cred că data asta o să mă duc încolo și o să descoperim împreună în direcția asta, să vedem ce este. Pentru că oricum drumul se duce așa și înconjoară muntele și ieșim de unde ne-am pornit în partea cealaltă. Și cred că o să facem așa acum, dar azi o să le descoperim data viitoare sau cu altă ocazie, săptămânile ce urmează. Ne-am înțeles, înainte. Vedem și deal. Ups! Pe neașteptate. Eu credeam să scăp de el. Numai verde. Se vede și munții din spate. În ceață. Și eu mă duc. Aici sunt și cerești, de fapt. Dacă o să vin prin luna mai-iunie, foarte probabil că o să le găsesc. Dar acum, dacă ies din direcția asta, mă duc încolo. Vedeți, este aici și un sătuc, nu știu ce. Niște căsuță vechi, pe jumate abandonate. Nici nu m-am dus departe. Iată, am venit dincolo, practic câțiva metri și uitați-vă ce peisaj frumos deschide. Via Bis. Coline, coline, coline. Căsuță așa în mijloc și viță de vie multă. Iată și toată descrierea în două cuvinte. Data asta mi-am luat cu mine și un binoclu să văd peisajele frumoase. Vedeți? Așa. Dacă sunteți iubitori de așa peisaj, locul vostru în Italia. Nu în toată, dar în partea așa nord-centrală, cu siguranță. Și un stâlp. Aici o să am vreo câteva serpantine. Dar nu cred că am să pot filma pentru că e complicat să conduci și să
filmez cu telefonul. Trebuie vreo action cam ceva. Uitați-vă pe deal ce se vede, cum pas coițele. Deci parcă e în paradis. Verdeață, natură, mirosuri, sunete, tot ce trebuie. Și iată aici se încep câteva gospodării, business-uri, oamenii fac vin aici, cu siguranță toate astea sunt case de vinuri. Și vreau să luăm la stânga, acum să-i concludem cercul, după cum ați observat, am luat-o mereu la stânga. Iată așa, vedeți, totul și îngrijit, ordonat. Ce credeți că fac? Mă întorc înapoi, pentru că nu de mult am spus cuvântul paradis, adică că totul împrejur este frumos ca în paradis, că sunt sunete frumoase, mirosuri și etc. Și uitați-vă ce găsesc, 3, 2, 1. Strada de aici se cheamă Paradiso și uitați-vă la ce asta corespunde. Eu spun că este ok, destul de corect nume. Încă un loc frumos am mai găsit, dar cred că mai departe o să fie în scădere cantitatea și calitatea lor, pentru că mă apropii înapoi de oraș și trebuie să o iau direct încolo. Și deci o să mai merg o leacă pe lângă munte, dar deja o să mă îndepărtez. Tendința e negativă. Mă încep a îndrepta spre casă deja, că este și ora 6:20 seara după masă și mâine încă la lucru trebuie de plecat, așa că e timpul de întors înapoi. Mai am vreo 25 km până acasă de făcut, cred că 25-30 așa. Și de aceea încă nu ne l-am rămas bun, dar gătiți-vă. Am decis totuși să mă opresc cu leacă să mănânc niște biscuiți, că vrei ori nu vrei, dar 30 km înapoi, după ce ai făcut vreo
40-50, nu mai este chiar așa de glumă. Și am niște biscuiți aici și am și mă întăresc. Iată așa felul de biscuiți mi-am luat cu cereale și cu fruct uscată, de astea mirtile, blackberries, nu știu cum se cheamă mai scurt în limba română, dar mi pare că nu cresc așa fel de pomșoare, așa că nu contează. Sunt bune, îmi dau putere. Și am ieșit din munți, mai scurt, după cum puteți vedea. I-am lăsat, iată, în urmă. Azolo e orășelul cel sus în vârf. Acolo o să ne ducem altă dată. O să vedem. Și afară leacă să răcește, bate vântul și parcă se înourează chiar. De ce eu am să fug acasă. Și o să filmez deja mai puțin, pentru că n-are sens să filmez ceea ce mi-e urât decât ceea ce am văzut. Mai scurt, căderea nu e bună în calitate, așa că o să vedem. Dacă ați găsit ceva interesant, bine, dacă nu, încă o leacă și ne salutăm. De obicei se spune, s-a pornit o vântăraie că mă iede pe picioare. Dar mine nu pot să mă iede pe picioare, așa că s-a pornit o vântăraie că mă împinge jos de pe roți. Iată așa, frăzarea proverbului. Eu sincer am băgat drept în față și mă dar asta nu mă jăl. Asta e așa, constatațion de fapt. Am văzut aici construcția asta și m-am oprit să mă uit mai de aproape. Uitați-vă ce frumusețe, din inox făcut. La noi la Treviso nici pe aproape nu e așa ceva, de fapt din lemn și strică și e nevoie mare. Dar aici încă și stadionul îmi pare că după cum văd aleargă oamenii împrejur. Azolo e forță. Telefonul nu arată chiar așa de bine cum ochii văd, dar vă spun sincer că e miracol de frumusețe. Și respectiv soarele se duce după deal, parcă suntem în Bali. Vedeți cum plouă depărtare? Se vede cum curg șoaie de apă în jos, unii mai întunecat așa. Și pe această notă pozitivă ne salutăm și ne vedem în alte aventuri. Salutare! Iată așa, salutare! Dar culorile sunt frumoase, soarele bate din spate și uitați-vă ce contrasturi face și luminează toate culorile astea de gen roșu, cum vedeți copacii ăștia violeți așa, macii și tot altul. Iluminează din spate și parcă sunt niște reflectoare toate. O dragoste să privești. Iată și așa există. Cineva a abandonat casa și a plecat. Poate că construiesc, nu știu. Chiar dacă mi-a rămas bun, vă mai arăt așa câte ceva. Merg o leacă prin deșert omenesc. Dar aici avem o carieră, îmi pare că de săpat și de scos diverse sedimente.
seara. Așa o casă veche, dar pare să fie abandonată. Dreapta nimeni, stânga nimeni, înainte. Înainte. Am spus că gata. De-am mă duc, dacă atare. Vedeți că încă ne urât pe drum și mai scot cameruța și mai filmez pe colea pe dincolo. Pentru că las rămână la nepoți, nu? Și pentru un scriș care lucru. Aici vile, vileți, pe o parte, pe altă, cum să nu filmezi? Ca să fie, poate eu sunt unicul care le-a filmat în lumea asta. Nu cred. Dar oricum. Aici a plouat cât eu nu eram, vedeți? Asfaltul ud și sunt băltoșire. Și asta este bun. Că eu n-am prins ploaie, dar aici a plouat. Ha.